Respiră. Ori e o chichineată, dar trage să-mi va cerul. Ia uite-l, ia uite-l. Unde e? Bă, frate, ce e ăsta, mă? Respiră, Vasco. Unde e? Stai că nu... Ușor, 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 nu te grăbi. Nu mă grăbesc, da. Nu te grăbi. Trage puternic, măi. Câteodată vine încoace, uite, vine încoace. Acum? Uite-l acolo, uite-l acolo, uite-l acolo. Ia uite-l. Ho, Linda, îi! Ușor, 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 ușor. Fancy s-a prins! Du-te încolo. Fancy s-a prins! Ține aia că s-a agățat. Ce? Nu, n-a găsit nimic. Fancy să tragi de ăla, să nu îl scapă. Nu, lasă. Lasă-l acolo, faci și nu te băga. Opa, asta e mărișor, că se cam... I-ai dat aer, Vali. I-am dat aer. Fancy, prinde-l. Lasă-l. Lasă-l. Dă-i mic, mă, băga mea și piciorul în el. Băi, dar e mic, dar are o forță. Bă, frate, tu știi cum trăgea? Eu cream că e unul de 7 kg. Ia, ridică-l în sus, Vasco, cu undiță cu tot, așa. Vreau să te văd. Stai, să nu fac prostie, poate că îmi scapă din... Ridică-l. Nu, a scăpat din buză. Prima captură. Bobruza era în mână, repede. Da, ești de aici. Fă-mi o poză. Șiu! Ca icre! Fă-mi o poză. Vezi că fuge în apă. Fă-mi o poză. Na, Pil, unul este, nu? Stai, Falica, caute Cârligul. înăuntru. Uite-l. Trebuie să aibă cârligul, nu. Unde e lanterna? Lanterna.